Exact. Și n-ar decât. Nu că să mi le dai așa să le spune. Ce vrei, mă? Ce-i trebuie coșul de gunoi curat sau ce? Nu, că nu era curat, că erau niște jeguri Păi care eu nu le puteam suporta aici. Deci eu am vrut, știi, zic, bă, ăla e străin, e ca un, zic, ungurii, un goz. Goz e o murdărie în spațiul ăsta. Spațiul ăsta deja e creație, bă. Într-o pictură, dacă vezi că ceva nu-i ca lumea, iei și îl repari acolo, știi? Și aia, și erau puse așa aici. Și am zis, și dacă nu era nimeni, hai să-l aranjezi pe el și-l pun acolo. Pentru că am avut unul care era mai de mult, de anul trecut, cu un Iisus. Și pur și simplu, ăla mi-a dispărut. Și l-am văzut și am zis, bă, înseamnă că ăsta l-a fi șterpelit. După aia zice, păi ăla era tomberon meu. Și dacă era tomberon tău? Erai tu aici să-mi spui, bă, nu? Eu ziceam, da, ia-l și du-te mai încolo. El nu mi-l pune aici. Că nu e al tău aici. Mă, atât timp cât eu mătur și cât eu curăț în zona asta și cât eu înfrumuțesc spațiul ăsta, te invit să-ți muți tomberon acolo, dacă nu îl pui aici. Că aici nu se integrează. Asta e toată povestea, atât. Dar dacă eu îl găsesc aici și nu e nimeni, zic, frate, din cer, și atunci zici, da, nu că eu n-am treabă cu Dumnezeu, știi? Da, a venit din cer, uitați așa ca o pleașcă aici și eu zic, da, să fie primit, îl pictăm. Și am făcut un portret lui, pe unul din ea. Și am zis, știi ce? Nu că nu mai e, acum nu mai gata să... Dar zice, n-ai dreptate. Și bă, Marinică, cum să n-am dreptate? Deci dacă eu te vedeam că îl puneai tu ăsta aici și mi-ai fi zis, mai străin, ia un pic mai târziu, îl puteam să bagă-l, bă, știi, cu pomul ăla, că e urât, știi? Și n-am nimic, și ți-l iei tu într-o zi, că el și-a dus de multe ori arafeturi și se le punea acolo, știi? Că zice, dar ce, nu e al tău? Da, mă, nu e al meu, dar eu fac curățenie aici, nu tu, nu te-am văzut pe tine să mături. Ai măturat, poate și deodată când te-am cinstit, știi? Îl lași așa? Da, m-a pus și pictez și după aia să zici, ia terebentină și șterg, mai consum și terebentină. Dumnezeu, zi-mi zi că e pictat și că e duci în tomberon pictat, că ăla îl ia ca utilitate, nu să-și pună în vitrină. Dar sunt și proști. Ortodoxi ăștia. Bă, dar sunt proști, bă, frate, asta, bă, numai atât a făcut pe Iisus Hristos și pe Dumnezeu și cu Maica Sfântă și atât, nu mai văd nimic, bă, ortodoxi ăștia din România, cu aia din Rusia și din Beograd și din Bulgaria, știi? Atât. Uite, bă, voi vedeți, francezii sunt atașați și atrași de tot ce se întâmplă ca experiment artistic. Sunt interesați, vin, fac poze. Românii ăștia, care sunt și eu românul ăla belit și prost câteodată, nu avem o frică de artă. Mie îmi spun oamenii de la Muzeul de Artă Contemporană. Și, domnule, la noi vin numai străini. Atât. În rest, român, să vezi români, când parcă l-a făcut pentru mama muzeul ăla, Orovean, că nu l-a făcut. Nu, domnule, nu merg românii. Românii au un fel de frică de arta contemporană. Din cauza bisericii. Punct. Ce... M-ai înregistrat, super. Muri, ești super. Și s-a auzit până la Mântuirea Neamului. Mântuirea Neamului, care a mâncat foarte mulți bani de la această țară, în care școala îi vai de ea, artele vizuale, niște cenușărese, ăia, scriitorii și ei să-mi iau săraci, muzicienii, știi? Popa Curumare, cât o baniță, Volkswagene, mașinile, du-te, n-am voie, dar n-am voie că să arăt cine e. Dar uitați-vă, frate, cu patrafirele lor, cât de lucioase și unele și unsuroase, știi? M-am insistat odată la o chestie la mormântarea unei colegi și mi-am aruncat așa un ochi dincolo de altar. Stăteau ăia care duceau cu targa mortul și, știi, ajutorul de preot în altar, ca la o bârfă, bă, frate, ca la o bârfă, bă. Bine, când ești în față trebuie să fii închis la curea, la cum se numește asta? Patrafir, că la te pune în cap și te pune să citești sau citește așa, să tu așa, și te dă achiazma cu... Nu mai vreau să trăiesc niciodată sub imperiul acestui opium, cum ziceau comuniștii aia de la ruși. Știi, și acum ei, culmea că s-au întors așa cu purul jos. Rușii. Păi erau, că Lenin l-a zis, dom'le,
Cartea, Iisus la fel, e reprezentat cu cartea, uite-te în Pantocratore, cu cartea bietul Iisus. Și, ce să citească, bă, acum e cu tableta, cu telefonul, nici eu nu mai pot citi. Deci mi-a luat o carte, nu se citesc pe lume, m-am enervat cu asta, acum mă mai calm, dacă am trecut. Dar data viitoare îi bag pantoful în cap, îl trag așa, știi? Săracul el tot se sperie când mă vede, tot se sperie. Și el nu aștept decât să-i dau palița, deci îl terorizez. Tu mă terorizezi, bă, băiatul, l-ai înțeles? Nici bună ziua, nici să nu te mai văd pe aici. Du-te, mă, uite-te în altă parte, cum eu nu mă uit la tine când te văd, cât mai stai dracului pe aici, mută-te în altă parte, mă. Pleacă, să nu-ți văd, să nu-ți văd mutra, gata, punct, mai obosit, mai căpie. Mai să-i văd că și bucăți. Am terminat.